Vrei să spui ceva lui mami? Hai, spune ceva despre mami. Vrei? Cum o cheamă pe mama ta? Mami. Și câți ani are, știi? Da, nu știu. Cât de des îi spui mamei tale că o iubești? În fiecare zi. De o grămadă de ori. La bărbați e ciudat să spui cuvântul ăsta. Nu știu. Habar n-am, poate niciodată. Nu știu. Poate când eram mai mic. Îl demonstrez că o ascult. Când am nevoie de ea, am strig și mă ajută. Și demonstrez că dau în brațul și o pup. Ce înseamnă mama pentru tine? Păi mama pentru mine înseamnă totul, înseamnă mamă, de la ea înveți, de la ea înveți să fii femeie și să fii mamă la rândul tău. Este un dar de la Dumnezeu. A fost o direcție pentru noi copiii. Prin ea am primit o educație extraordinară, am primit pe Domnul, sau lucrurile începătoare ale Domnului, laptele duhovnicesc, l-am primit prin mama. Pentru mine mama e cea mai bună prietenă. Mama înseamnă pentru mine o iubire multă. Persoana care mi-a dat viață, care m-a crescut, care m-a ajutat să fiu ceea ce sunt acum. Sprijin, iubire. Cred că astea două, principal. Cam tot timpul eram împreună. Da, făceam temele împreună ca și copii. Eram la bucătărie, la câmp, peste tot. Favorit care vreau să fac cu mama mea. Cred că un lucru împreună cu Evan. Aibă timp pentru mine. Pentru? Mine. Ce ai vrea să faci dacă ar avea timp? Ce ați vrea să faci? Să mă joc. Să te joci cu ea? Excursii. Ca copil mi-aș fi dorit excursii. N-am prea... Bine că am avut și o situație financiară mai așa, dar poate excursii. Jocuri împreună. Cum ai descrie iubirea ta pentru mama? Aș descrie-o prin... Asta e ca întrebare. Aș descrie-o prin iubire. O iubire statornică, o iubire reală, o iubire adevărată. Am toată baza în mama. M-a crescut într-un mod atât de frumos și m-a iubit și a avut grijă de mine și încă are, chiar dacă sunt la casa mea. Și mama este cea mai scumpă ființă de pe pământ. Mulțumesc că ne-a crescut și că au avut grijă de noi și că au fost tare în momente grele și să fie tare în continuare și să rămână lângă noi. Mami, te iubesc, știu că ești departe, mi-aș dori să fii mai aproape de noi. Toate astea să știi că te iubesc și să te țină Domnul sănătoasă în continuare. Primăvară frumoasă și zile cât mai senine. Să se bucure de primăvară și de familia ei și noi de ea. Să rămâi la fel de luptătoare, la fel de puternică. Să ai îndelungă răbdare în tot ceea ce faci și să ne iubești mereu, la fel cum ai făcut-o ca și până acum. Te iubesc, mama. Dumnezeu să te binecuvinteze cu multă sănătate, iubire și tot ce-ți dorești. O iubesc din toată inima mea, că îi apreciez tot sacrificiul pe care l-a făcut de-a lungul anilor pentru familia ei. Apreciez faptul că mi-a fost alături de mine atunci când eu am fost plecată în străinătate. Ea a fost un stâlp de puternic, de ridicare pentru mine și îi mulțumesc toate rugăciunile care le-a înălțat lui Dumnezeu pentru ca întreaga ei familie să se apropie de Dumnezeu și să ne găsim bucuria în El. Că o iubesc și aș vrea să petrecem mai mult timp împreună și Dumnezeu să o binecuvinteze. Mami, te iubesc și îți mulțumesc pentru tot ce faci și tot ce ai făcut pentru noi și îmi doresc ca Dumnezeu să te țină plină de bucurie, de pace, plină de har, pentru că avem nevoie de ceea ce Tu ne oferi și ne dai în fiecare zi. Dumnezeu să-ți reîntărească puterile și să te facă tânără ca un vultur. Să fii binecuvântată. Domnul mi te-a așezat în viața mea
Îți mulțumesc din suflet pentru că mi ești prietenă, mamă, pentru că râzi cu noi, pentru că plângi cu noi. Îți mulțumim pentru că... Îmi vine să plâng. Îți mulțumim că ne ești alături în fiecare perioadă a vieții și că vei fi cea mai frumoasă bunică. Te iubim și Dumnezeu să te țină la fel de frumoasă, de puternică și de luptătoare. În primul rând te iubesc. Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine și faci pentru mine. Îți mulțumesc că mi-ai fost o mamă adevărată în sensul adevărat al cuvântului. Mi-ai fost alături, m-ai încurajat și îți mulțumesc pentru tot ce ești. Uite cum bate de-a căcut asta.